Atrăi mai mult activismul în România, mai mulți oameni care se implice în problemele cetății, să zic așa. Asta este singurul drum. Deci dacă noi am ales democrația acum 25 de ani, mai trebuie să alegem și educația și mai trebuie să alegem și implicarea. Deci asta face parte din democrație și asta nu ne-o spune nimeni. Și eu cred că organizația noastră este normală pentru că nu sunt singur acolo. De 15 ani, asta este o valoare istorică pentru non-guvernamentalul din România. Și sunt mii de oameni care participă și sunt foarte mulți tineri care au fost elevi și acum apasă pe niște butoane importante, că eu cred că de aia și strângem atât de mulți oameni deodată. Și mai mult decât atât, în ultimii ani mi-am dat seama că nici măcar nu facem ceva special, ci facem fix numai ce este normal. Deci să faci educație este normal, să mergi să te implici, să plantezi, să strângi gunoaie, să încerci să dezbați problemele care sunt ale cetății, este absolut, face parte din normalitate. Contextul meu personal a fost unul mai special și din cauza asta cred că am făcut lucrurile acestea. Trăiam în Germania și vedeam cum funcționează acolo, ajungeam în România cu un dor de casă de picam jos prin Germania, când ajungeam totul era dărâmat. Deci toată partea asta romantică care eu mi-o imaginam despre România, așa cum pățesc tot cei la care li dor de casă, când ajungeam aici pădurile nu mai era, era mizeria și umană și mizeria asta pură pe care noi o vedem era destul de mare și atunci am început să schimb ceea ce mi-a fost în putere. Deci 4 metri pătrați din jurul nostru, acum sunt 50.000 de metri pătrați, atât are campusul de la Tășuleasa, acolo lucrurile sunt normale, cu bunele și relele, și noi am greșit în acești 15 ani, dar dacă în România nu ne vom implica individual pentru comunitate, nu vom amenda ceea ce este rău, cu toții, nu neapărat și numai la proteste, ci în fiecare din clipele noastre, și la servici, și în trafic, și când mergem la picnic, atunci nu vom putea depăși situația aceasta care este acum. Deci lucrurile pe care noi le-am făcut acolo nu le-am inventat noi, dar cel puțin în România nu au putut fi copiate din altă parte, pentru că suntem singura organizație care gestionează un campus. Pădurea pedagogică, sunt multe în Europa, dar din Cehia încoace nu mai este niciuna. Ultima pădure pedagogică este în munții Pădurea Neagră, în munții Bayerische Wald, Parcul Național Bayerische Wald. Tocmai de aceea eu cred că am greșit organizatoric în lucrurile pe care le-aș fi făcut la campus altfel. Altfel, nu cred că am greșit. Deci, nu ne-am lăudat decât după ce am făcut lucrurile. Suntem foarte cunoscuți de unii și absolut necunoscuți de ceilalți, pentru că n-am vrut să se stingă televizorul și noi să nu mai existăm. Am vrut să vorbească mai mult faptele despre noi. Deci, noi când arătăm, arătăm un drum, arătăm păduri, arătăm locuri curate, arătăm mulți copii educați. Nu arătăm un dulap de acte care, știți ce frumoși suntem noi, uitați ce acte bune avem. Transparența este foarte importantă. Sunt lucruri pe care noi le-am făcut bine și sunt greșeli dintre astea mărunte de o zi, că nu ne-am trezit mai repede, este o greșeală câteodată. Sau... Nu v-ați pus eticheta de ecologist. Cum, nu știu, sunt o mulțime de organizații care își pun eticheta de ecologist. Ca și cum asta însemna deja și fapte ale lor. Eu nu știu dacă sunteți un ecologi. Nu, chiar din contră. Noi, deci după ce am început să funcționeze școala și au venit tinerii, noi, eu am dat-o ca temă. Bun, acum știm totul despre voluntariat cât am putut să aflăm. Ce facem? Și ne-am uitat în jurul nostru să vedem care sunt problematicile. Problematica pădurilor, noi am recunoscut-o din 2004, de aceea ne-am și apucat de acest protest, că tot protest se numește dacă noi mergem și împădurim și facem treaba pe care altcineva trebuie să o facă, dar noi știam că trebuie să plantăm cu verdele în sus, cam atâta era noțiunea noastră despre ecologie. Deci noi am adus la masa dezbaterilor punctele noastre importante, deci nu suntem ecologiști, nu ne ocupăm numai de educație,
Am mers în 28 decembrie și asta din 2001 încoace, mergem și avem o activitate socială. Anul trecut am mers la 20.400 de copii, într-o singură zi, cu 1.500 de oameni. Și este o activitate strict socială, dar anul acesta am transformat-o într-o activitate educativă, în sensul că i-am rugat pe acești copii să planteze câte un copac pentru acest colet care l-am dat. Și un colet destul de consistent, valoarea a fost de peste 1.000.000 de euro la această acțiune. Și copiii au organizat în această primăvară, în 28 martie, când noi am spus ziua arborelui, 40 de locuri diferite de plantare într-un radius de 300 de kilometri. Deci, ea cât o activitate strict socială, am transformat-o într-o activitate de mediu și educativă pe parcursul a câtorva luni. Ori asta mie mi se pare că este mult mai important decât să fim ONG-și de profesie, ecologiști de profesie. Cred că asta este dialogul, deci este un dialog permanent și informal cu noi, în primul rând, și avem și aici noroc că nu suntem de capul nostru. Domnul Mircea Miclea a fost un ministru al învățământului care a încercat să facă un pact pentru educație în această țară și nu i-a reușit. Este la noi de vreo 3 ani și jumătate și cu el dezbatem aceste lucruri. Domnul Marcel Iureș vine de vreo 8 ani și vine câteodată de 3-4 ori pe an și vorbește cu copiii despre cât de bine este să te cunoască lumea și cât de rău este să te cunoască lumea. Noi nici n-am vrut să fim foarte cunoscuți, pentru că nici nu putem, am vrut să rămânem în liniște să lucrăm acolo, dar acum vrem să fim cunoscuți pentru că valorile pe care noi le promovăm trebuie să fie cunoscute. Am atras atenția iarăși acum câteva săptămâni, pentru că în echipa noastră, un băiat din echipa noastră a început să alerge acum vreo 5 ani, am plecat de la Tășuleasa și ne-am oprit la Cluj cu alergatul nostru. Deci el a alergat 215 km practic și acum toată lumea aleargă la Bistrița și în jurul nostru într-un fel, care mie mi se pare foarte inspirațional. Deci avangarda este cu greșeli presărată și cine nu muncește nu greșește, dar inspirația mie mi se pare că am dat-o. Deci am fost printre primele organizații care am vorbit despre păduri, foarte mulți plantează acum, am avut inspirația, cred că, să vorbim despre educație în același moment când ar fi trebuit, acum 10 ani trebuia un pact de educație, de adevăratelea, care să meargă vreo 30-40 de ani ca să avem noi rezultate, dar despre aceste lucruri, vedeți, nu aduc voturi. Nu vrem neapărat să știm dacă avem o problemă cu pădurile, să mai putem hăcui și să mai putem devaliza încă o vreme. Partea socială o poți manipula mult mai bine dacă sunt mai săraci. Copiii rămași singuri acasă nu ne interesează, dar peste vreo 10 ani noi o să-i avem în grijă, needucați și fără sinul familiei. Deci aceste probleme eu cred că trebuie mai degrabă dezbătute, pus punct și început să le rezolvăm decât să le tot povestim ca ONG-și de profesie sau ca ecologiști sau cum vreți să le spuneți dumneavoastră. Dar și ei au rolul lor și eu nu, nici nu spun că ceilalți fac rău. Fiecare face cum crede de cuvință.